În dimineața asta am început cu o sesiune de cardio, am făcut 30 de minute. Am ales să fac acasă cardio pentru că vreau să fac pe stomacul gol, așa că am făcut, după ce m-am trezit la vreo jumătate de oră distanță, am făcut 30 de minute de cardio în timp ce m-am uitat pe YouTube la niște videouri și acum după cardio mergem să mâncăm prima masă pe ziua de astăzi și după aia plecăm pentru că mai avem treabă prin oraș. Așa că haideți să vedem care este prima masă pe ziua de astăzi și să vedem ce treabă mai avem prin oraș ca să putem merge la sală liniștiți. Cam așa arată prima masă pe ziua de astăzi. Aici avem 2 ouă și 50 de grame de carne, nu se vede foarte bine, aia e. Și aici 15 grame de pâine. Am ales să am mese mai mici, dar mai dese, pentru că pentru mine asta funcționează cel mai bine când vreau să slăbesc, să nu am mese mari la diferență mare de timp și mai degrabă să mănânc mai puțin, dar mai des. Pentru mine asta funcționează. Fiecare corp este diferit, de aceea zic că de fiecare dată este important să încerci mai întâi să vezi ce merge pentru tine până te stabilești la o dietă care să zici gata, eu aia fac pentru că aia merge pentru mine. La fel și cu întrebările, ce să fac, ce nu știu ce. Sunt mai multe opțiuni pe care le poți încerca pentru slăbit, pentru masă, fiecare corp răspunde altfel. De aceea cel mai bine este să încerci mai multe variante, să vezi ce funcționează pentru tine. Haideți să mâncăm și după aia mergem afară. În principal, treaba cea mai mare de afară este să cumpărăm mâncare pentru că nu mai am. Îmi trebuie niște carne, niște legume, orez și vedem pe lângă ce ar mai trebui. Așa că haideți să mâncăm și după aia plecăm. Aș și rimat. Și pentru că am mai primit cererea asta, o să vă spun macronutrienții pentru masa asta și ei sunt... Deci pentru ce am eu aici avem 10 grame de carbohidrați, 14 de grăsimi și 25 de grame de proteine. Iar calorii avem 275 pentru 2 ouă, 50 de grame de carne și 15 grame de pâine neagră. Bun, deci deja suntem afară. Acum am venit până la bunica mea ca să-i las niște chestii și dacă tot am venit aici să vă arăt și Renault-ul. Pentru cei care nu știu, eu mai am o mașină, un Renault 9, este o mașină destul de veche din 86. Probabil că dacă îmi cereți în comentarii chestia asta, o să vă spun care este povestea cu Renault, cum am ajuns să îl am și de ce e atât de important pentru mine acest Renault. Și haideți să vi-l arăt pentru cei care nu știu, pentru că am văzut că în ultima vreme a crescut destul de binișor canalul și sper că o să crească în continuare, așa că vă voi arăta mașina momentan doar la exterior pentru că nu am cheile la mine. L-am lăsat acasă pentru că nu mă gândeam că o să am nevoie de ea astăzi. Momentan e și puțin murdar pentru că a stat foarte mult. După cum v-am zis, e o mașină veche, dar mie îmi place foarte mult și pentru cei care sunt pasionați de mașini sunt sigur că le vor plăcea, pentru că atunci când ești pasionat de mașini îți place orice mașină, indiferent de vechime. Ăsta este Renault-ul și acolo este Fordul. După cum putem vedea, ăsta îl știți, știe toată lumea. Astea sunt jante de ST și singurele modificări sunt jantele, geamurile fumurii și motorul care este un 1.4 TDCi Stage 1. Afară a început deja să plouă, pare că vine o furtună după cum se aude, dar asta nu ne împiedică să mergem la cumpărături, așa că acum vom merge la cumpărături. Nu știu exact la ce magazin încă. Am nevoie de carne, legume și orez în principal. De fapt, orez cred că am acasă. Și o să văd ce idei mai vin pe parcurs. Adică să văd ce legume, poate niște pâine, nu știu exact. Să vedem. Și încă ceva, astăzi suntem lupul dintre oi. Reprezint mișcarea lui fratemiu. Intrați la el pe canal, Bogdan Pricope. Sunt sigur că majoritatea îl știți și o să vedeți în descriere la fiecare video ce înseamnă și ce este acest tricou. Haideți să mergem la cumpărături. Bun, și acum că am ajuns acasă, haideți să vă arăt ce am cumpărat și să le bag la frigider pentru că sunt perisabile, așa că trebuie să mă grăbesc. Bun, deci vom începe. Cu brânza de vaci cu smântână. Avem aici 3 conserve de ton bucăți în suc propriu. Aici 3 iaurturi, niște mix de legume, ca să mănânc mai multe, nu un singur tip. Aici avem carne de porc, este cotlet. Și am mai luat și o pâine integrală Graham cu tot felul de chestii în ea, care este bună. Și de multe ori mă întreabă lumea, mănânci pâine la definire? Da, e nevoie și de pâine. În dieta momentan am o singură felie de pâine dimineața, dar am mâncat deja. Pâinea asta este foarte bună pentru că ai nevoie de carbohidrați și ai nevoie și de fibre. Cam asta e ce am cumpărat. Orez aveam în casă, mai am și niște ton, așa că doar mi-am completat oarecum frigiderul și sunt pregătit să continui cu dieta într-un stil sănătos și foarte bun ca să pot să slăbesc. Așa că haideți să-i dăm drumul să facem niște carne cu niște legume pentru că trebuie să mergem la sală.
Asta este cea de-a doua masă. Avem aici 240 de grame de legume, 130 de grame de cotlet de porc și aici 35 de grame de pâine neagră. Am luat cotletul ăsta pentru că avea foarte puțină grăsime și caloriile pentru masa asta sunt 389. Tocmai ce mi-am dat seama după ce am mâncat și masa de seară că am uitat să filmez ce am mâncat. Dar nu este foarte interesant, n-ați pierdut mare lucru, așa că o să vă arăt ce am băgat în aplicație și ce mai am de mâncat ca să închei cu macronutrienții pe ziua de astăzi. La sală nu am filmat pentru că încă nu am vorbit cu patronul de acolo, dar am vorbit astăzi, așa că de mâine vom începe vlogurile cu exerciții la sală. Poate că o să vă prezint și sala să vă arăt ce e pe acolo și vor urma videouri mai interesante. O să urmeze o serie foarte folositoare pentru cei care nu pot merge la sală, așa că să dați subscribe să rămâneți la curent cu ceea ce urmează. Bun, deci micul dejun îl știți, la fel și prânzul și la masa de seară am mâncat piept de pui 100 de grame, ficat de pui 114 grame și acum mai mănânc această brânză de vaci cu smântână și pentru că mai am nevoie de niște carbohidrați am să pun miere aici, 20 de grame de miere și cred că mai încape în macronutrienții de astăzi o banană. Deci am 60 de grame de carbohidrați, 47 de grăsimi și 130 de proteine. Ar mai trebui proteine măcar până la 150 de grame, să vedem banana aia cum e și vedem după aia ce mai facem. Asta este brânza cu miere. Am pus miere în ea pentru că este cu smântână dulce, nu știu unde scrie. Mă rog, e cu smântână dulce, am și vărsat pe mine, bineînțeles, și este ok dacă pun miere, e pur și simplu dulce. După ce mănânc asta o să văd ce mai încape în macronutrienții pe care îi mai am de mâncat. Și pe lângă brânza aia am mai mâncat și o banană și 15 grame de unde arahide. Și acum să vă spun și cât am mâncat. Avem 1500 de calorii și ca macronutrienți pentru tot ce am mâncat astăzi 90 de grame de carbohidrați, 56 de grăsimi și 133 grame de proteine. Acest video a fost mai mult ca să vă arăt ce mănânc în perioada asta, așa că de mâine o să începem să facem și exerciții la sală și poate faceți și un comentariu să vedem cum se fac corect, ce poți face ca să simți mai bine mușchiul, etc. Pentru cei care au nevoie de ajutor și ar dori să lucrăm împreună, să-mi lase un mail la horia.fitness@gmail.com și discutăm acolo în funcție de problemă, slăbit, masă musculară, orice. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să dați subscribe ca să rămâneți la curent cu tot ceea ce urmează și ne vedem în videoul următor. Pa!